La prima vedere, culorile par ceva banal, însă acestea sunt lucruri fascinante. Iată 6 lucruri incredibile despre culori. Pe locul 6. Culorile deschise te ajută să-ți faci prieteni. Prima impresie pe care o lăsăm cuiva depinde 62 sau chiar 90% despre culorile pe care le purtăm și aspectul corpului. Studiile arată că acele culori deschise ale hainelor fac o impresie foarte bună despre tine. Ok, dar asta nu înseamnă că trebuie să te îmbraci ca și cum un curcubeu ar fi vomitat pe tine. Pe locul 5. În materie de mașini trebuie să alegi mereu argintiu. Sunteți puțin confuz, stați să explic. Asta este destul de important deoarece argintiul este cea mai vizibilă culoare în trafic, ceea ce face ca mașinile argintii să fie implicate în mai puține accidente. Dar asta nu schimbă că mașinile negre arată foarte tare. Pe locul 4. Acum și ceva despre Coreea de Sud. O superstiție din Coreea de Sud este dacă îți vezi numele scris cu cerneală roșie, o să ai ghinion și e posibil și să mori. Da. Legătura e faptul că numele tău e scris cu roșu în registrul de morți. Pe locul 3. Portocala a fost prima, nu culoarea portocaliu. Și un bonus. Înainte portocaliul era considerat tot roșu. Pe locul 2. Albastrul este culoarea preferată a celor mai mulți oameni. Da. În urma unui studiu mondial a reieșit faptul că 40% din oameni preferă culoarea albastru și 14% culoarea mov. Și acum un bonus. Culoarea mea preferată este negru. Și acum, cea de pe locul 1, ceva ce probabil nu ați știut. Femeile și bărbații percep diferit culoarea roșu. Cercetătorii de la Arizona State University au descoperit că există o genă care permite femeilor să interpreteze culoarea roșie în mai multe nuanțe. Femeile au 2 cromozomi X, în vreme ce bărbații au doar unul. Păi da, cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și pe această cale vreau să vă mulțumesc mult pentru comentarii și pentru susținere în general. Nu mă așteptam la 16 abonați să fac atât de multe like-uri. Nu făceam atâtea nici măcar pe canalul de gaming, în care aveam 140 de abonați. Și pentru cei care nu știu, am mai avut un canal de gaming, doar că acum l-am pe acesta. Și da, în continuare vreau să lăsați comentarii cu sugestii de topuri, deși am primit câteva de la voi și probabil o să le fac. Acum depinde și de informațiile care le găsesc, că nu pot să fac un top despre doar 2 informații. Deci, da. Cam acesta a fost clipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Mă repet din nou pentru că sunt idiot. Și să dați un share pe Facebook. Deci, da. Pa, pa!